numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi toți. A înviat păstorul cel bun care și-a dat viața pentru oile sale și a binevoit să moară pentru turma sa. Aleluia! Hristos a înviat! Iubiți credincioși, suntem în duminica a patra a Paștelui, numită și Duminica Bunului Păstor, o duminică care ne invită la ascultarea cuvântului lui Dumnezeu, un cuvânt centrat asupra imaginii păstorului, Hristos, care se aseamănă cu un păstor, care are o turmă de răscumpărat, care moare pentru turma sa și apoi învie. Noi ne recunoaștem în această turmă, suntem oițile sale, vrem să ascultăm glasul lui și să-l urmăm. Ne rugăm astăzi într-un mod deosebit la chemarea Sfântului Părinte Papa pentru vocații. Este Duminica Vocațiilor, tocmai pentru a arăta că Iisus cheamă mereu noi apostoli, noi urmași, noi discipoli, care să fie la rândul lor păstorii poporului lui Dumnezeu. Ne recunoaștem păcatele pentru a putea celebra cu vrednicie Sfintele Taine. Mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, cu gândul, cu fapta și omisiunea, din prea mare vina mea. De aceea o rog pe Sfânta Maria, pururea Fecioară, pe toți îngerii și sfinții și pe voi, fraților, ca să vă rugați pentru mine la Domnul. Să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și iertându-ne păcatele să ne ducă la viața cea veșnică. Pace pe pământ, oamenilor de bunăvoință. Te lăudăm, te binecuvântăm, te adorăm, te preamărim, Doamne Dumnezeule Împărate Ceresc, Dumnezeule Părinte Atotputernic, îți mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Doamne Fiule, unul născut, Iisuse Hristoase,
Doamne Dumnezeule, mielul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui, care iei asupra Ta păcatele lumii, miluiește-ne pe noi. Care șezi de-a dreapta Tatălui, miluiește-ne pe noi, fiindcă Tu singur ești Sfânt, Tu singur Domn, Tu singur Preanalt, Iisuse Hristoase, împreună cu Duhul Sfânt, într-o mărire a lui Dumnezeu Tatăl. Amin. Puternic și veșnic, călăuzește-ne spre bucuriile cerești, pentru ca și smerita turmă să ajungă acolo unde a intrat Hristos, păstorul cel bun, mergând biruitor înaintea ei, El care fiind Dumnezeu împreună cu tine vețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Citire din Faptele Apostolilor. În zilele acelea, Paul și Barnaba, plecând din Perga, au ajuns la Antiohia Pisidiei. Au intrat în sinagogă într-o zi de sâmbătă și s-au așezat. După ce s-a împrăștiat adunarea, mulți dintre iudei și prozeliții evlavioși i-au urmat pe Paul și Barnaba, dar aceștia vorbeau cu ei și convingeau să rămână în harul lui Dumnezeu. În sâmbăta următoare, aproape toată cetatea s-a adunat ca să asculte cuvântul Domnului. Dar iudeii, când au văzut mulțimile, s-au umplut de invidie și contraziceau cele spuse de Paul insultându-l. Atunci Paul și Barnaba au zis cu îndrăzneală: vouă trebuia să vă fie vestit mai întâi cuvântul lui Dumnezeu. Dar pentru că voi îl respingeți și nu vă judecați vrednici de viața veșnică, iată că ne întoarcem spre păgâni. Căci așa ne porunci Domnul: Te-am pus ca lumină a neamurilor, ca să duci mântuirea până la marginile pământului. Auzind aceasta, păgânii s-au bucurat și au glorificat cuvântul Domnului, iar cei care fuseseră hotărâți pentru viața veșnică au crezut. Cuvântul Domnului s-a răspândit în tot ținutul. Însă iudeii au instigat femeile evlavioase de rang înalt, ca și pe mai mare cetății, au stârnit o persecuție împotriva lui Paul și Barnaba și au alungat din ținuturile lor. Ei, scuturând praful de pe picioare împotriva lor, s-au dus la Iconiu. Iar discipolii erau plini de bucurie și de Duhul Sfânt. Cuvântul Domnului. Noi suntem poporul Domnului și turma pășunii sale. Slujiți Domnului cu bucurie, veniți înaintea Lui cu strigăte de veselie. Slujiți Domnului cu bucurie,
știți că Domnul este Dumnezeu. El ne-a făcut, ai Lui suntem, poporul Lui și turma pășunii sale. Căci Domnul este bun, îndurarea Lui ține pe vecie și fidelitatea Lui din generație în generație. Citire din Apocalipsul Sfântului Apostol Ioan. Eu, Ioan, am văzut și iată o mulțime mare pe care nimeni nu o putea număra, din toate națiunile, triburile, popoarele și limbile. Ei stăteau în picioare în fața tronului și în fața mielului, îmbrăcați cu haine albe și cu ramuri de palmieri în mâini. Unul dintre bătrâni mi-a spus: aceștia sunt cei care vin din strâmtorarea cea mare. Ei și-au spălat hainele și le-au albit în sângele mielului. De aceea stau ei înaintea tronului lui Dumnezeu și aduc cult ziua și noaptea în templul său, iar cel care stă pe tron îi va adăposti în cortul său. Nu le va mai fi foame și nici nu le va mai fi sete, nu-i va mai arde soarele și nici arșița. Căci mielul din mijlocul tronului îi va păstori și îi va conduce la izvoarele apelor vieții, iar Dumnezeu va șterge orice lacrimă din ochii lor. Cuvântul Domnului. Păstorule cel bun, spune Domnul, eu cunosc oile mele și ele mă cunosc pe mine. Domnul să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Ioan. În acel timp, Iisus le-a spus: oile mele ascultă glasul meu, eu le cunosc, iar ele mă urmează. Eu le dau viața veșnică și nu vor pieri niciodată, și nimeni nu le va răpi din mâna mea. Tatăl meu care mi le-a dat este mai mare decât toți și nimeni nu le poate răpi din mâna Tatălui meu. Eu și Tatăl una suntem. Cuvântul Domnului. Preasfințite cucernici confrați, iubiți frați și surori în Hristos, un om în vârstă
simțind că îi se apropie sfârșitul, și-a chemat cei trei fii și le-a spus: moștenirea sau averea mea este prea mică pentru a-o putea împărți la toți trei. De aceea am să dau totul aceluia dintre voi care se va dovedi mai înțelept. Găsiți, le-a spus, pe masă câte un bănuț. Încercați să cumpărați cu acel bănuț ceea ce ar putea să umple cât mai mult din această casă. Primul s-a dus și a cumpărat fân, pentru că a zis că este voluminos și reușește să umple cât mai mult, dar fiind doar un bănuț, nu a reușit să umple decât o parte din casă. Al doilea a cumpărat pene, dar nici cu acestea n-a reușit să cumpere, să umple decât o parte. Al treilea a cumpărat o lumânare. A luat un chibrit și când s-a întunecat, a aprins lumânarea, iar toată casa s-a umplut de lumină. Și tatăl i-a lăsat averea, moștenirea acestuia din urmă. Iubiți frați, și inimile noastre, casa inimilor noastre, s-a umplut de lumină. S-a umplut de lumină la botez, atunci când noi am primit lumina lui Hristos, pe care trebuia să o întreținem aprinsă fără încetare. Dar s-a umplut și la Paști, atunci când, întuneric fiind în catedrală, am intrat cu lumânarea pascală care îl simboliza pe Hristos, lumina lumii, și am cântat lumina lui Hristos. Era acea lumină care trebuia să îndepărteze, să alunge întunericul din viața noastră și să ne lumineze viața. Suntem în timpul pascal, iar această lumină trebuie să continue să ardă în viața, în sufletul nostru. Ea poate fi întreținută dacă ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Lumină pentru pașii mei este cuvântul tău, ne spune psalmistul. Și noi venim în fiecare duminică la biserică pentru ca să întreținem această lumină ascultând cuvântul lui Dumnezeu. Astăzi, deși Evanghelia este foarte scurtă, are doar 4 versete, acest cuvânt este bogat, e plin de semnificații. Se vorbește despre păstor, păstorul cel bun. Dar am putea să ne întrebăm, pentru noi cei care ne-am învățat să stăm ore în șir în fața internetului, în fața calculatorului, să intrăm pe internet, să comunicăm prin Facebook, prin SMS, aproape că ne este greu să mergem în camera cealaltă să transmitem ceva, mai bine trimitem un SMS, dăm telefon. Pentru noi a vorbi despre relația dintre noi și Dumnezeu, raportându-ne la această imagine a unui păstor, nu poate, nu e ceva anacronic, nu e ceva demodat? Nu. Dacă ținem cont de mesajul totdeauna valabil al cuvântului lui Dumnezeu, pentru că cuvântul lui Dumnezeu este viu și plin de putere, iar el este valabil, a fost valabil atunci când a fost scris și este valabil și astăzi și va fi valabil până la sfârșitul lumii. Numai că pentru a înțelege corect și a interpreta corect și a aplica corect cuvântul lui Dumnezeu, mesajul său la viața noastră, trebuie totdeauna să-l înțelegem în contextul în care el a fost scris, spus și scris. Spre exemplu, aceste versete din Evanghelia de astăzi au fost rostite de Iisus în cadrul unei sărbători de la templu. Era vorba de o sărbătoare instituită cam cu 160 și ceva de ani înainte de Hristos, atunci când Iuda Macabeul a reușit să recapete independența și să purifice templul, pentru că păgânii
introduseseră în templul din Ierusalim statuia lui Zeus și profanaseră templul. Iar Iuda a reușit, deci, să câștige independența, a purificat, a sfințit din nou, a dedicat templul din Ierusalim și a instituit și o sărbătoare. O sărbătoare care era numită sărbătoarea luminii. Iată, lumina. Și în capitolul precedent, Sfântul Ioan, din Evanghelia Sfântului Ioan, Iisus spune: Eu sunt lumina lumii, în cadrul aceleiași sărbători. La această sărbătoare se citea și capitolul 34 din profetul Ezechiel, unde se vorbea tocmai despre păstori. Și profetul Ezechiel făcea diferența între, între păstorii care își urmăresc propriul interes, pe care nu-i interesează, de turmă, de oi, care vor doar profitul, și păstorul cel bun, care ar trebui să se dedice cu totul oilor sale, să aibă grijă de aceste oi. Se citea acest capitol și iată că în acest context Iisus, care era prezent, spune: Eu sunt păstorul cel bun. Deja iudeii începeau să se întrebe cine este omul acesta. Și puțin mai înainte, în același capitol, întreabă, îi spun: Tu ești Mesia? Spune-ne clar, sau să așteptăm pe altul. Iar Iisus folosește acest limbaj pe care noi poate îl înțelegem mai greu, dar pe care iudeii îl înțelegeau foarte bine, pentru că erau familiarizați cu el. Ei erau un popor de păstori, asta era îndelnicirea lor, păstoritul și pescuitul pentru unii dintre ei. Iar imaginea păstorului este veche, în Vechiul Testament este prezentă deseori. Nu, Abraham a fost păstor, Isaac, Iacob, apoi David a fost păstor. Iar profeții de multe ori încercau să exprime această relație între poporul lui Israel și Dumnezeu prin relația dintre turmă și păstor. Dumnezeu este cel care are grijă de turma sa, el este păstorul. Iată, în acest context Iisus spune: Eu sunt păstorul cel bun. Care este imaginea pe care o avem noi despre păstor atunci când auzim aceste texte biblice? Prima imagine este cea care ne-a fost propusă și pentru acest an al milostivirii. Un păstor care are pe umeri o oiță. Este oița despre care vorbește evanghelistul Luca în capitolul 15, acolo unde vorbește și despre parabola fiului risipitor. Păstorul care merge în căutarea oiței pierdute, care o găsește și o ia pe umerii săi și o aduce înapoi la staul. Această imagine este deosebit de frumoasă. Și dacă noi o înțelegem corect, ne ajută mult în relația noastră cu Dumnezeu, mai ales în acest an al milostivirii. Eu am văzut de mai multe ori, nu e prima dată, dar am văzut și aici, în fața catedralei, am văzut tați care iau copilul și îl pun pe umeri, pe gât. Este o imagine foarte frumoasă și pentru copil este un motiv de bucurie și de încredere. Tatăl care îl ia pe umeri, îl ridică, îl înalță, iar el se simte în siguranță, chiar dacă e la înălțime, pentru că știe că Tatăl are grijă de el. Este imaginea care ne poate vorbi și nouă despre Dumnezeu care are grijă de noi. Iată, dar este și o altă față a păstorului, care e prezentată chiar astăzi în Evanghelie. Păstorul care are grijă de oi și le apără în fața celor care nu sunt adevărați păstori, în fața acelora care își caută propriile interese, cum spunea profetul Ezechiel. El apără oile. Oile mele ascultă glasul meu, ascultă vocea mea. Oare câte voci nu auzim noi în viața de zi cu zi? Și nu pentru că suntem bolnavi și auzim voci, dar pentru că trăim într-o lume în care zgomotul, alte zgomote decât cele care vin din partea lui Dumnezeu, din cuvântul lui Dumnezeu, aceste zgomote tind să ne sufoce. Aceste zgomote
ne atrag în toate direcțiile. Sunt atâtea situații în care noi suntem tentați să o luăm într-o direcție sau alta pentru că suntem atrași. Și pornim și de la televizor, și de la internet, și de la atâtea sfaturi sau atâtea situații în care poate chiar colegi sau prieteni ne îndeamnă să nu facem ceea ce facem noi în mod obișnuit, în conștiință, că e mai bine, mai bine te simți dacă faci alte lucruri pe care le face toată lumea. Între aceste voci, noi suntem chemați să ascultăm vocea păstorului. Oile mele ascultă glasul meu, ascultă vocea mea. Prin aceasta ne distingem noi, prin aceasta ne recunoaștem în turma lui Hristos, pentru că ascultăm vocea Lui, ascultăm glasul Lui. Eu le cunosc și ele mă urmează. Iisus ne cunoaște. Dumnezeu ne cunoaște pe fiecare dintre noi. Nu numai așa ca și comunitate. Ne cunoaște pe nume, ne cunoaște viața fiecăruia dintre noi mai bine decât ne cunoaștem noi înșine. El ne cunoaște. Iar a cunoaște în Biblie presupune mai mult decât dobândirea unor informații, cunoștințe la nivel teoretic, rațional. A cunoaște înseamnă a intra într-o legătură profundă de iubire cu Cel pe care îl cunoaștem, o legătură intimă. Se spune că în cadrul unui spectacol, un actor foarte renumit a început să recite la începutul spectacolului psalmul Domnul este păstorul meu. Și când a terminat psalmul, toți au început să aplaude și să ovaționeze. Toți se simțeau foarte bine și datorită modului în care acest actor a recitat psalmul respectiv. Domnul este păstorul meu. La sfârșit, un bătrân care era în apropiere s-a apropiat de scenă și i-a cerut actorului să recite și el acest psalm. Actorul, puțin nedumerit, îl întreabă: da, aveți ceva cunoștințe, știți să interpretați despre arta interpretării, despre arta? Zice: nu am, dar totuși aș vrea să recit acest psalm. Și puțin reținut, actorul i-a dat totuși voie. Acel bătrân a recitat psalmul, iar la sfârșit nimeni nu a mai spus nimic, s-a făcut liniște. Toți au fost cuprinși de o emoție puternică, parcă nu voiau să stingă acel farmec care s-a creat. Și atunci actorul s-a apropiat de bătrân și i-a spus: parcă ziceați că n-ați studiat arta interpretării. Zice: nu am studiat-o, dar eu cunosc păstorul. Păstorul despre care vorbește psalmul. Iubiți frați, ca să putem vorbi despre Dumnezeu în mod corect, trebuie mai întâi să-L cunoaștem. Trebuie să ascultăm glasul Său, să simțim chemarea Sa, să intrăm în această relație specială cu El, să-L cunoaștem și să-L urmăm. Deja ascultând cuvântul lui Dumnezeu, noi știm și direcția în care trebuie să mergem, pentru că El a trasat un plan cu fiecare dintre noi. El are un plan cu fiecare dintre noi și ascultând cuvântul Său, noi descoperim acest drum. Mergem pe urma Lui, spunea Sfântul Petru acum două duminici: acest Iisus pe care voi L-ați răstignit și pe care Dumnezeu L-a înviat, acesta a trecut pe pământ făcând numai bine. Iată, dacă noi vrem să-L urmăm pe Hristos, trebuie să facem ce a făcut și El. Să trecem pe pământ făcând bine. Și în finalul Evangheliei, Iisus ne mai dă o asigurare, nu o asigurare de la o firmă de asigurări, care astăzi sunt, mâine dau faliment, sau în care ne asigurăm anumite bunuri, ci El spune: nimeni nu le va răpi din mâna mea. Tatăl meu, care mi l-a dat, este mai mare decât toți și nimeni nu le poate răpi din mâna Tatălui. Iată, am mai vorbit despre mâna lui Dumnezeu, cea care este întinsă spre a ne ajuta.
Eu aș îndrăzni să vă invit să priviți această catedrală, bolta acestei catedrale, și să vedeți în această boltă mâna lui Dumnezeu care este asupra noastră. Și dacă numărați acele arcade, vedeți că sunt 24, câte sunt orele unei zile. Am putea spune foarte bine că Dumnezeu ține mâna sa asupra noastră 24 de ore din 24. El este cel care ne păzește. Iar candelabrul este tot din 24, este răspunsul la această boltă, la această mână a lui Dumnezeu. Dacă noi credem în cuvântul lui Dumnezeu și suntem convinși că Dumnezeu este cel care ne protejează, care este prezent în viața noastră, care ne însoțește mereu, atunci în sufletele noastre se aprind aceste lumini, se aprinde acest candelabru și se aprinde lumina din camera, din casa sufletului nostru despre care vorbeam la început. Să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru darul său, pentru prezența sa și să-i mulțumim pentru vocația pe care fiecare dintre noi a primit-o. Vocație la o viață consacrată sau la un alt mod de viață, la viața de familie sau la orice plan pe care Dumnezeu îl are cu noi. Așa să fie. Credincioși, vă reamintim că astăzi colecta este pentru vocații. Și acum să ne mărturisim credința, cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul Cerului și al Pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, Dumnezeu din Dumnezeu, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu creat, pe o ființă cu Tatăl, care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cer, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară și s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi sub Ponțul Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scripturi, și iarăși va veni cu mărire să-i judece pe cei vii și pe cei morți, a cărei împărăție cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătătorul, care de la Tatăl și de la Fiul purcede, care împreună cu Tatăl și cu Fiul este și rămânit și a grăit prin proroci. Cred într-una sfântă, catolică și apostolică biserică, mărturisesc un botez pe iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va veni. Amin. Fraților prea iubiți, Mântuitorul se îngrijește de poporul său, așa cum păstorul cel bun are grijă de turmă. Să ne îndreptăm rugăciunea spre el și să-i cerem toate cele de trebuință pentru suflet și pentru trup. Doamne Iisuse Hristoase, bunule păstor, descoperă-te tuturor oamenilor ca adevăr și drum de mântuire. Te rugăm, ascultă-ne! Dăruiește-le celor care ți s-au consacrat spre a sluji bisericii și fraților lor, iubire statornică și dezinteresată și spirit de colaborare. Te rugăm, ascultă-ne! Inspiră-le conducătorilor de țări și popoare respect și grijă față de cei aflați sub oblăduirea lor. Te rugăm, ascultă-ne!
o rânduiește ca nimeni să nu fie lipsit de ajutor în primejdii, în necazuri și ispite. Te rugăm, ascultă-ne! Adu-i în staulul bisericii tale pe toți cei rătăciți. Te rugăm, ascultă-ne! Apără-ne de toți dușmanii, văzuți și nevăzuți. Te rugăm, ascultă-ne! Dumnezeule, Părinte preîndurător, care ai binevoit să ne-L dăruiești pe însuși Fiul Tău unul născut, spre a ne călăuzi la mântuire, dă-ne harul să ascultăm glasul Lui și să-L urmăm, ca să ajungem cu toți în patria cerească, prin Hristos, Domnul nostru. Vă fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul. Te rugăm, Doamne, dă-ne harul să-ți aducem necontenit mulțumiri prin aceste taine pascale, pentru ca ele, continuând în noi lucrarea mântuirii, să ne fie izvor de bucurie veșnică prin Hristos Domnul nostru. Amin. Domnul să fie cu voi. Adevărat vrednic și drept, de cuvință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul, dar mai ales se cuvine să te lăudăm în chip deosebit în acest timp preasfânt, în care a fost jertfit mielul pascal Hristos, Domnul nostru. El nu încetează să aduce jertfă pentru noi și, ca mijlocitor al nostru, ne apără pururi în fața Ta, căci, deși jertfit odată, El nu mai moare și, dat fiind la moarte, rămâne veșnic viu. De aceea, întreaga omenire, mărturisind adevărul învierii, tresaltă de bucurie, împreună cu puterile cerești și corurile de îngeri, cântăm și noi imnul măririi Tale, zicând fără încetare.
ești cu adevărat, Doamne, și pe bună dreptate te laudă toată făptura, căci prin Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, și prin lucrarea Duhului Sfânt, însuplețești și sfințești întregul univers și fără încetare adun poporul Tău, pentru ca de la răsăritul soarelui până la apus să-i se aducă numelui Tău jertfă curată. De aceea, Doamne, te rugăm cu umilință să sfințești prin Duhul Tău darurile pe care ți le oferim, pentru ca ele să devină trupul și sângele Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, din a cărui poruncă celebrăm aceste taine. Căci El, în noaptea în care era vândut, a luat pâinea și mulțumindu-ți, a binecuvântat-o, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și mulțumindu-ți, l-a binecuvântat și l-a dat ucenicilor săi, zicând: luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar, Doamne, pătimirea aducătoare de mântuire a Fiului Tău, precum și minunata Lui înviere din morți și înălțare la cer, și așteptând a doua Lui venire, îți oferim cu mulțumire această jertfă vie și sfântă. Te rugăm, privește cu bunătate la darul bisericii Tale, și recunoscând în el jertfa prin care ne-ai împăcat cu Tine, dă-ne nouă celor care ne hrănim cu trupul și sângele Fiului Tău harul, ca din plinătatea Duhului Sfânt să devenim un singur trup și un singur suflet în Hristos. Duhul Sfânt să facă din noi un prinos veșnic, ca să dobândim moștenirea cerească împreună cu aleșii Tăi, mai întâi cu prea fericita Fecioară Născătoare de Dumnezeu, Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și slăviții martiri și cu toți sfinții prin a căror mijlocire sperăm să fim întotdeauna ajutați de Tine. Te rugăm, Doamne, ca această jertfă a împăcării noastre să fie spre pacea și mântuirea lumii întregi. Binevoiește a întări în credință și dragoste biserica Ta peregrină pe acest pământ, împreună cu slujitorii Tăi, Papa nostru Francis și Episcopul nostru Petru, cu Episcopul Auxiliar Aurel, cu toți episcopii, cu întregul cler și cu tot poporul pe care ți l-a dobândit Fiul Tău. Ascultă, Doamne, cu îndurare rugăciunile acestei familii pe care ai adunat-o în fața Ta. Întoarce la Tine, Părinte milostiv, și pe toți fiii Tăi risipiți spre tutindeni, pe frații noștri răposați și pe toți drepții care au trecut din această lume, primește-i cu bunătate în împărăția Ta cerească, unde rădăjduim să ne bucurăm și noi de-a pururi de mărirea Ta împreună cu ei, prin Hristos Domnul nostru, prin care Tu dăruiești lumii tot binele. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, Ție, Dumnezeule, Tatăl atotputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim să ne rugăm. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău,
vie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoieștea, da pacea în zilele noastre, pentru că ajutați de milostivirea ta să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care le-ai zis apostolilor tăi, pace vă las vouă, pace mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii tale și binevoiește-i dărui pacea și unirea după voința ta, care vețuie și domnește în toți vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Și cu Duhul tău. Dăruiți-vă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Gustați și vedeți cât de bun și milostiv este Domnul. Doamne, nu sunt vrednic să intri sub acoperământul meu, dar spune numai un cuvânt și se va tămădui sufletul meu. Lui Hristos, spuneți că nu-i bați ce veșnică.
Să ne rugăm. Dumnezeule, bunule păstor, privește cu îndurare la turma pe care ai răscumpărat-o cu sângele neprețuit al Fiului Tău și binevoiește au călăuzit la pășunile cerești prin Hristos Domnul nostru. Amin. Bucură-te, Regina Cerului, aleluia! A înviat, precum a zis, aleluia! Bucură-te și te veselește, Fecioară Marie, aleluia! Să ne rugăm, Dumnezeule, care ai binevoie să îmbucuri lumea prin învierea Fiului Tău, Domnul nostru Iisus Hristos, fă-ne, te rugăm, ca prin născătoarea Lui, Fecioara Maria, să dobândim bucuria vieții veșnice prin același Hristos, Domnul nostru. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Îngerea lui Dumnezeu, care ești păzitorul meu, luminează în această zi. Care sunt încredințați ție prin mila lui Dumnezeu. Fiți credincioși, duminica viitoare, la îndemnul Sfântului Părinte Papa și al episcopilor noștri, aceia dintre dumneavoastră care doresc și au posibilitatea, sunt rugați la ieșirea din catedrală, după liturghie, să facă o donație specială pentru Biserica Catolică din Ucraina, care se confruntă cu probleme deosebite din cauza războiului. Tot duminica viitoare, la ora 15, va avea loc adorația lunară din anul Milostivirii, organizată de data aceasta de tineri. Iar acum, la ieșirea din catedrală, tinerii din Acțiunea Catolică vor vinde diverse lucruri ornamentale. Scopul acestei acțiuni este acordarea unui sprijin financiar unei tinere din corul Iuvenes Ecclesiae, care a fost depistată cu o boală foarte gravă și trebuie să se trateze în străinătate. Astăzi, în Duminica Bunului Păstor, Duminica Vocațiilor, suntem îndemnați să ne rugăm pentru vocații la viața consacrată, la viața de preoție și de aceea ne unim acum la sfârșitul acestei sfinte liturghii, glasurile noastre pentru a cere de la Dumnezeu vocații multe pentru poporul lui Dumnezeu. Iisuse, bunule păstor, Tu ne chem să folosim fiecare darurile primite pentru a întări trupul Tău mistic. Vrem să Te urmăm acolo unde Tu vrei să îndrepți pașii noștri. Te rugăm, trimite lucrători în secerișul Tău, pentru ca Evanghelia să fie vestită, săracii să fie slujiți cu iubire, cei bolnavi să fie alinați, iar poporul Tău să fie întărit prin Sfintele Sacramente. Dăruiește bisericii Tale laici, tot mai responsabili și implicați, precum și numeroase vocații la preoție și la viața consacrată, care să colaboreze la zidirea împărăției lui Dumnezeu în lume. Fă-ne docili pentru ca să-L lăsăm pe Duhul Tău Sfânt să acționeze în noi, Tu care vețuiești și domnești în toți vecii vecilor. Adu-ți aminte, o prea blândă Fecioară Marie, că nu s-a auzit niciodată să fi fost părăsit cel ce a alergat sub ocrotirea Ta, cel ce a cerut ajutorul și mijlocirea Ta, însuflețit de o astfel de încredere, alerg la Tine, o Maica Fecioară a Fecioarelor. La Tine vin și stau gemând înaintea Ta ca un păcătos. Maica Cuvântului, nu disprețui cuvintele mele, dar auzi-mă cu milă și ascultă-mă. Domnul să fie cu voi! Să fie numele Domnului binecuvântat! De acum și până la veac.
Ajutorul nostru este în numele Domnului. Să vă binecuvânteze atotputernicul Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace.